Bună ziua, oameni buni! Astăzi încercăm să ghicim capitalele țărilor europei. O să fac asta praf și știu numai țările. Deci v-a dus chestia Liechtensteinului. Amsterdam, Asta o știu. Budapest, Sofia, Asta e simplu. Rome, Căcat. Reykjavik, Islanda? Sarajevo, Sarajevo. Sunt și antes să merg în Sarajevo. Lisbon, Lisabona. Tu? Tirana, Albanii? Skopje, Am pus aia la... Ia făceai Scopie. What the fuck e asta? Nu, eu nu vreau copyright. Eu nu vreau copyright. Fă, nu vreau copyright. Pleacă. Ok, deci Scopie. Fac asta praf. Aoleu. Monaco. Tallinn, Riga, al Muntenegrului. Sunt eu prost. Oslo, Oslo. Tu. Bratislava, Tu. Nu. Helsinki, Helsinki. Bucharest, București. Luxembourg, Cum țara? Dublin. Tu. Pristina, Pristina. Mă cac pe mine de tine despre Pristina, mătii. Eu știu că în zona asta de Balcani, de țări balcanice, Kosovo? Podgorica, Ce-i Podgorica? Nicosia. Nu! Vilnius, Am pus la nivel. Nu. Nicosia, Așa. San Marino, San Marino. London, Londra. Chisinau, Chișinău. Monaco, Monaco. Moscow, Moscova. Berlin. Ia fă aici. Stockholm. Tallinn, Kiev, Riga, Ia fă unde e Riga. Mă cac pe tine de Riga. Eu știu că acolo e Copenhagen. Nu. Minsk, Așa. Minsk. Praga. Ljubljana, Ce, Doamne, este o Ljubljana? Nu știu. Athens, Așa. E Atena. Paris, Bruxelles. Warsaw, Varsovia. Berna. Valletta, Ce e Valletta, vede? Asta nu știu că am apăsat asta și sunt eu pe asta. Eu știu că nu. Nu este al Serbiei, e Belgrad. Austria e Viena. Croația e Zagreb. Madrid, Ce bine. Madrid. Belgrade, Andorra la Vella, Zagreb, Vienna, Copenhagen. Deci, 87. Mă joc din nou. Vienna, Încep de la capăt, încerc să vedem. Andorra la Vella, Warsaw, Sarajevo, Moscow, Chisinau, Budapest, Tirana, Copenhagen, Bern, Reykjavik, Bratislava, Podgorica, Am uitat Podgorica. Oslo, Brussels, Nicosia, Praga, Kiev, Amsterdam, Belgrade, Lisbon, Paris, San Marino, Rome, Pristina, Bucharest, Madrid, Minsk, Athens, Valletta, Sofia, Tallinn, Tallinn. Helsinki, Să încep de la capăt, sunt proastă eu. Helsinki. Berlin,
Berlin. Luxembourg, Zagreb, Skopje, Vilnius, Înțe voi doi. Stockholm, Așa. Stockholm. Pe Stockholm știam, mă. Ljubljana, Ce e, mă, Ljubljana? Riga, Ah, știu pe asta. Dublin, Monaco, Vaduz, London, Băi, nu știu, acum e mai simplu, mai așa cu... Skopje, Skopje. Vilnius, Vilnu... Tallinn, Riga. Sofia, Uite, n-a să încep de la cap. Riga, De Riga. Valletta, Scuze, Valeta... Aolă, nu mai țin minte Valeta. Belgrade, Bern, Budapest, Zagreb, Kiev, Ljubljana, Uite, na. Prague, M-a păsat acolo. San Marino, Madrid, Rome, Andorra la Vella, Vaduz, Reykjavik, Oslo, Nu! Minsk, Aolă. Podgorica, Ce popolo? Tallinn, Ah. Tallinul. Pristina, Doamne. Dublin, Sunt eu proastă. Luxembourg, Nicosia, Tirana, Chisinau, Brussels, Bucharest, Helsinki, Monaco, Vienna, Athens, Paris, Berlin, Warsaw, Bratislava, Moscow, Stockholm, Copenhagen, Lisbon, Sarajevo, Amsterdam, London, Mai greu de data asta. Berlin, Din nou. Kiev, Sarajevo, Vilnius, Hai, la Estonia, parcă Tallinn. Reykjavik, Ah. Brussels, Le țin pe astea. Vaduz, Stockholm, Stockholm. Eu știam Stockholm, e și pe asta. Pristina, Andorra la Vella, Warsaw, Moscow, Așa, Prague, Praga, Luxembourg, Luxemburg, Amsterdam, Amsterdam. Dublin, Podgorica, Pe, am uitat Podgolocotocot. Ujubulubububu. Ce era Podgorița, frate? Nicosia, Bratislava, Sofia, Sofia. San Marino, Și-am... London, Londra? Valletta, Am uitat. Vienna, Oslo, Tallinn, Tallinn. Zagreb, Cred că mi-ai ținut una. Minsk, Lisbon, Bucharest, Madrid, Athens, Budapest, E Budapesta. Bern, Ah. Helsinki, Riga, Belgrade, Riga. Deci Tallinn, Riga, Vilnius. Skopje, Ce era Skopje? Ce era Skopje? Monaco, Cum adică Macedonia de Nord cunoscut ca anterior ca Macedonia sau Freedoms? Dacă poate să-mi spune cineva în comentarii ce înseamnă asta. Vă rog frumos să-mi spuneți. Paris, Copenhagen, Ljubljana, Am uitat asta. Rome, Tirana, Chisinau, 96% mai bine. Minsk,
Belgrade, Paris, Lisbon, Monaco, Helsinki, Luxembourg, Bern, Berlin, Athens, Kiev, Andorra la Vella, Oh, cum mi se traduce așa. Vienna, Începe așa în engleză și apoi în română. Prague, Copenhagen, Chișinău, Bratislava, Sofia, London, San Marino, Nicosia, Riga, Ținut cât de cât Reykjavik, Vilnius, bun. Vilnius. Budapest, Brussels, Adică nu fac vreo mișcare Tirana. proastă. Sunt ok. Ljubljana, Ah. Oslo, Tu. Madrid, Skopje, Moscow, Vaduz, Podgorica, E puțin, trebuie să folosesc cei 2 neuronei mei. Pristina. Zagreb, Dublin, Rome, Valletta, Amsterdam, Stockholm, Bucharest, Tallinn, Warsaw, Sarajevo, Pristina, În sfârșit! Deci, cam atât a fost ciudații mei. Dacă voi aveți mai mulți neuroni decât mine, dați un like sau un subscribe sau un comentariu sau orice. La revedere, seară frumoasă, zi frumoasă, nu știu ce frumoasă, doar la revedere.